Avem pe Bebe, care ne va spune unde mergem astăzi. Astăzi facem un traseu mai scurt, Herculane, pe Cinișca, urcăm sus în vârful Colariu. De la vârful Colariu avem priveliștea asupra Herculanelui, unde a fost crucea, care de fapt nu mai este, că a rupt-o vântul. Și de acolo vom coborî pe cheile Feregat până apoi în Herculane. Avem și copii mai mici. Traseul este în jur de 3 ore jumate, să zicem, cu copii. Deci cam pe la 10 ani poate să meargă liniștit. Da. Numai echipamentul să fie adecvat. Echipament. Ok, mulțumim. Hai să vedem traseul. Bebe, avem o întrebare. Avem trasee roșii, albastre, galbene. Da, nu, culorile nu fac diferența de traseu. Poate să fie, diferența de traseu le fac forma, care este forma semnului, adică pe rotund înseamnă că este un traseu cu circuit. Te duci și te întorci pe același traseu, da? Este dreptunghi. Acela dreptunghiul care este un traseu intermediar, adică urci pe el și la un moment dat te intersectezi cu alt traseu. Poți să-l urmezi pe el, dar spune că mai te intersectezi cu alt traseu și avem traseele, acele semne bandă, care sunt trasee de creastă. Care merg Păi da, dar v-am spus, culoarea poate să fie albastru, galben, deci roșu nu este. Nu. Dificultatea nu este prin semnele respective. Continuăm. Cum merge? Greu la deal. Voi slabi. În drumul nostru am ajuns într-o poiană care a fost cândva locuită. În această casă, colibă, venea lumea și mai cobora doamna, adică lumea, proprietarul. Vedem cum arată înăuntru un pic. Ai îmbinarea clasică de cabană.
Deci, Bebe, am ajuns la o poiană. Poiana, cum se cheamă? Aici suntem în Poiana Colariu, dar n-am ajuns încă la vârf. Deci de aici mai avem cam o oră să ajungem până la vârf, la destinația finală. Dar dincolo ce se vede este masivul Domogled. Acolo unde e cu un pic Unde de este zăpadă. zăpadă este vârful Domogledul mic, iar celălalt este vârful Domogledul mare. Și de acolo se poate coborî tot în Deci cel Herculane. care îl vedem drept în față e Domogledul, Domogledul mic. așa, și în stânga. Și celălalt, da, este vârful Domogledul mare. Aceea este șaua Domogledului. Am înțeles. Numai că se urcă pe alt traseu, deci de acolo, ca să ajungi acolo, trebuie să urci din Herculane pe la Crucea Albă. Poți să urci de la Cruce către Grota lui Șerban, direct pe Poteca Pisicii către vârful Domogled. Poteca Pisicii, că se merge... Se urcă la vârful Domogled, da? Sau E cea de care De la- spuneai mai devreme că mergem în Da, e 4 mai labe un- ca pisica. este un grad un pic mai greu, dar de la Cruce mai este încă o variantă, se poate merge pe Poiana, pe cheile Jălărăului, la Poiana Mușuroaie, și de la Mușuroaie se poate urca către vârful Domogled. Este un pic o variantă mai lungă, dar mai accesibilă. Și aici văd că lumea cosește, că văd că a făcut o copiță. Este de mult. Până acesta este rămas de mult. A fost înainte o stână aici, dar acum și asta a rămas și o cupioară. Care astăzi norul să apară. Ele poate au fi fost, dar că... S-au speriat de noi. Da, nu? Uite ce am găsit pe drumul nostru. Cineva cu simț artistic a pus pe un copac o poză cu Iisus Hristos. Iată că am ajuns la vârful Colariu, 684 de metri. Priveliștea e minunată. Dincolo de... Da, hai că vin să vedem priveliștea minunată. și poză faci după aceea. Bate puțin vântul, dar e normal. Suntem pe unul dintre vârfuri. Aici a fost o cruce și vântul a dărâmat-o. Aici probabil pe...
Deci la a treia stâncă vom face zoom și acolo trebuie să vedem foișorul roșu. Hai să vedem. Cam aici undeva, în spate. Ușor. Ia uite-l. Foișorul de deasupra grotei cu abur, de aici coborâți și mergeți la grota cu abur. Grota este undeva aici. Cam aceasta a fost drumeția către vârful Olariu. Nu pot să spun că a fost una foarte grea, dar pentru cine nu este antrenat poate părea mai greu. Acum urmează coborârea, care, din ce spunea Bebe, este unul mai complicat decât Fața voastră, din margine. la urcare. Vom vedea și aveți grijă. Acum coborâm spre Băile Herculane și am urcat pe o parte, coborâm pe altă parte. Aici drumul este un pic mai abrupt. Ia uite OZN-ul din pădure unde stătea. Bineînțeles, e o iască. Și încă una și încă una. Unul din peisajele pe care le vedem la coborâre. Mușchi foarte mult. Sunt aplicații pe internet care vă ajută cu traseele, de aceea sunt și marcate, după cum se vede, și cu greu, dacă le respectați, ajungeți, să zicem, să vă rătăciți. Practic, acum coborâm pe cheile Feregari și ne aflăm realmente între zona stâncoasă. Traseul, după cum îl vedeți, cu pietre, în alta, dar nu mi se pare foarte greu. Cu grijă și urmând indicatoarele. Uite ce locuri frumoase. O grotă care se poate vizita. Aici, în locul ăsta, a fost găsită o băutușă cu aur. Că vine lumea să-l caute. Nu mai este, nu mai e nimic aici.
Așa ca pentru voi, cam dintre cele două stânci am apărut. Mai avem puțin și am gătat traseul. E un pic mai greu că lunecăm.